să nu mai mă uit. Ah, bun. Așa a zis. Ilias. Și a zis la mine să nu mai se uite la televizor. A zis bine să nu mai mă uit. A zis frumos. Da. Bun, și Ioandrea să nu se uite la televizor în papă. Că bine să nu mai mă uit. Așa a zis. Bine. Și Trei să nu se uite la televizor. Când Montessori e bine să nu mai mă uit. Așa trebuie să nu ne uităm. Dar ăștia nu voie să ne uităm la televizor, că sunt smate la mâncare. Păi nu, numai papa. Și tu ne ridicăm. Păpăm de jucărie, tu desene. Ce vrei să-ți fac de mâncare? Ce vrei? Păi o să vreau mai multe după ce mănânci. Și baloane vrei să mânci? Baloane nu. Am uitat mai târziu baloane. De ce mai târziu ai mâncat baloane? Am mâncat mai devreme baloane. Din alea de jucărie. Vreau să te-ți dau să mănânci din de baloane. Ce urare vrei să fie balonul? Verde. Nu avem verde. Atunci roșu. Este? Nu, albastru este. Albastru blu. Și blu. Și albastru deschis. Bine. Albastru deschis nu e bine. Nu se vede albastru deschis. Nu prea se vede. De ce nu se vede? Că e prea deschis. Ăla închis se vede mai bine. Și galbenul nu se vede. Nu prea. De ce nu prea se vede? Că e deschis. Dar dacă apăsăm mai tare se vede. Se vede puțin galbenul. Da. Dar de ce umpli tu aparatul? Îți fac poză. Și dor de aparat? De ce ți dor de aparat? Am vrut să-ți fac o poză. Îi fac eu poză. Da. Dar eu și mama lui. Da, și alu mai cine ești? Alumini și alumii. Mai pot să iau. O păpa puțin. Îmi pui puțin. Dăm așa. Ce? Așa de mică eram. Când? Într-o zi, așa de mică eram. Da, puțin mai mare erai când erai mică. Așa de mare puțin. Cam așa erai, da. Când erai bebe. Eram un bebe și mă țineai așa. De ce mă țineai așa? Așa, când plăcea. Când erai mică, plângeai? Da. De ce plângeai? Așa plâng toți copiii. Ca să ceară de mâncare. Ne dădeam lapte de aici, din burtie. Cui dădeai? Ție. Mie, când eram Le mică. deam. Era plinul lapte ăsta. Era plinul lapte. Da? Și eu ți-am dat de mâncare din burtă. Da? Ce lapte ți-am dat?